Salutare tuturor și bine v-am găsit înapoi pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom face un videoclip în care vom discuta de ce analiza voastră nu este corectă sau de ce nu ți aduce profitabilitate. Ok, vreau să vă spun de acum că nu mereu analiza mea este corectă și de aceea iau uneori stop loss. Însă, mereu când vă luați un stop loss este foarte indicat să vă duceți un pic în spate, să faceți un backtest, să vedeți unde ați greșit și ce puteți să faceți. Probabil că analiza voastră să fie una profitabilă. Ok, o să vă arăt astăzi un tip de analiză care a fost greșită, care eu am greșit-o și am luat stop loss-ul și ce trebuia să fac și ce am făcut ca să am un trade destul de bun ca și procente. Ok. Noi ce am văzut noi? Mergem pe 4 ore ca mereu. Vedem că am creat aici în zona asta lichiditate. Am văzut pe 4 ore am creat un break of structure și am format un nou lower low. Ce vedem noi în zona de jos? Vedem zone de demand. Deci prețul pe viitor s-ar putea să ajungă în zonele astea și să avem posibile reacții din aceste zone de demand. Însă sunt posibilități ca prețul să meargă tot în sus, să ia acest weak sau aceste supply zones. În trading orice e posibil, însă orice se întâmplă pe chart este cu un motiv. Mereu ce se întâmplă pe grafice este cu un motiv. Și mergem pe 15 minute să vă arăt exact ce am greșit eu. Ok. După ce am văzut că am creat pe 4 ore un low, noi ne așteptăm la un retracement. Un retracement înapoi în ceva zonă de supply zone ca să avem o continuitate să recreăm următorul lower low. Dacă cumva nu cunoșteți toți acești termeni, eu am creat și un curs gratuit care îl voi posta pe YouTube, Zero to Hero. Deja am postat un videoclip, o să îl aveți acolo în videoclipuri. O să vă explic cam totul de la zero și o să vă promit că o să știți foarte bine. Nu vă promit profitabilitatea, că profitabilitatea o dobândiți singuri și ca să ajungeți la nivelul acela de profitabilitate trebuie să aveți ore pe grafice. N-ai cum să fii profitabil doar să te uiți la câteva videoclipuri. În fine, videoclipurile te ajută, însă orele te ajută și mai mult. Ok, am văzut o zonă foarte frumoasă pe o oră nemedigată. Mai sus am văzut aici un pic de range, însă nu aveam zone foarte frumoase de supply, însă această zonă este super frumoasă pentru că după această zonă de supply am văzut un sell destul de agresiv, niște sell-uri destul de agresive, ceea ce am creat și acest break of structure. Noi nu vedem vreun supply aici mai sus care să aibă așa reacții de frumoasă ca aici și de aceea am fost nevoit, sau să zic așa, nevoit ca și strategie să iau acest supply zone. Am văzut că prețul a intrat în această zonă, însă ce am făcut eu este că nu am avut răbdare și am ales să iau câteva entry-uri sniper. De ce am crezut eu că aceste trade-uri vor fi bune, chiar dacă noi mai sus aveam o zonă nemedigată pe o oră și așteptam confirmare. Ștergem și asta să vă arăt tot. Bun, noi am văzut pe 15 minute, intrăm prima dată. Am văzut că am avut aici un break of structure. Deci am spart zona asta, am spart low-ul precedent și am creat un lower low, da? Noi ce ne așteptam? Să aibă prețul un retracement la ceva zonă de supply, să spargem low-ul anterior și să mergem după posibile demand zones sau după posibile low-uri de pe time frame-uri mai mari. Bun. Însă
trebuie să știți, să dobândiți acea experiență pe time frame-uri mai mari, pentru că noi avem prețul este dictat de time frame-urile mai mari. Deci asta trebuie să știți. Bun, să vă spun că am luat acest stop loss, să vă arăt și cum. Nu am așteptat, am văzut aici un break of structure, am luat zona pe 30 de secunde, am văzut această zonă frumoasă de supply nemedicată cu 2 pip stop loss și ce am luat noi? Am luat un mare stop loss. De ce? Pentru că nu am avut răbdare să intre în zona noastră. Ok, bun. Asta a fost un trade care l-am pierdut pe greșeala mea, pentru că nu am avut răbdare, am crezut că pot să prind un sniper entry, însă ce vedem noi mai sus, că prețul a intrat în zona de oră și atunci noi stăm pe un minut pentru o confirmare. Da? Am văzut că am avut reacție, însă nu era destulă. După vedem o altă reacție care sparge low-ul precedent și aici putem să ne uităm după posibile intrări. Putem să luăm entry din zona asta, însă nu am luat acest trade pentru că nu eram activ în momentul acela. Însă eu am vrut neapărat să intru într-un trade, așa că am așteptat un nou break of structure care l-am văzut aici. Parcă l-am văzut și pe 5 minute, da, am văzut și break of structure în zona asta, da. Și am crezut că va veni înapoi prețul. Și ce am luat noi? Am luat din nou un stop loss. Un stop loss parcă am luat din zona asta, am avut oricum 3 pip stop loss. Ia să vedem, pe 30 de secunde l-am luat. Da, ceva de genul, am luat zona asta și cea de sus. Și am luat stop loss. Bun. Și să dăm mai departe. Deci deci în trading trebuie să aveți foarte multă răbdare ca să reușiți. Analiza voastră de multe ori probabil este corectă, însă atunci când sunteți nerăbdători să luați un trade, să zici, bă, astăzi n-am luat niciun trade, nu am fost deloc profitabil, trebuie să iau neapărat unul și de aceea o să fiți neprofitabil nu o să fiți profitabil niciodată. Ok, prețul din nou intră în zonă și probabil acum te gândești, bă, ce aș putea face eu? Au intrat din nou în zonă pe o oră și ce mă gândesc eu? Bă, hai să mai iau un cunsel, da? Mai iau un cunsel, da? Luăm din zona asta și punem stop loss peste acele weak-uri să fie 100%. Bun, să vedem ce face prețul. Are puțină reacție, însă luăm stop loss. Probabil vă gândiți acum, bă, oare de ce ai luat stop loss? Era pe criterii simple. Au intrat în zona de oră, au avut change of character, am luat lichiditate de jos și am mers în zona de extreme. Oare ce a fost greșit? Noi trebuie să știm că un order block, oricâi demand, oricâi supply, are o reacție o singură dată. După ce a avut o reacție o singură dată în zona asta unde am avut reacție, dacă mai revine încă o dată în zona asta, sunt șanse, nu pot să zic că nu există șanse să aibă vreo reacție, însă eu vreau să vă spun vouă că uneori, nu mereu, și științific vorbind, pentru că la foarte mulți traderi au acest termen implementat, că un order block rezistă doar la o reacție. Și celelalte reacții care se întâmplă probabil în acel order block după sunt doar mișcările pieței a băncii sau nu știu. Deci ce puteam noi să facem în cazul acesta? Noi pur și simplu puteam să luăm un buy foarte frumos. Probabil vă gândiți cum puteam să luăm acel buy. Noi vedem că am creat această lichiditate. Am preluat această lichiditate și am intrat în acest frumos order block. Probabil nu luam trade-ul de acolo pentru că ziceam, bă,
poate o să scadă, da? Însă ce vedem noi? Am avut reacții în acel order block pe un minut și am format un rally foarte mare. Un rally care lasă în urmă o zonă de ineficiență care se numește supply zone. Acest rally vedem că am luat high-ul precedent, asta înseamnă că este un high valid. Și tot ce puteam să luăm este să luăm acest extreme zone, pentru că este un extreme zone, să luăm un long, da, din această zonă, să punem un stop loss, să spunem, dacă aveți experiență puteți să puneți chiar un pip stop loss, eu așa am luat, sau dacă vreați un pic de voiați mai mult safe, luați 3 pip stop loss aici, dar eu am luat cu un pip stop loss și cu take profit, nu știu, vă puneți voi. Sau pur și simplu vă luați după risk management, la 1 la 3 risk reward, break even și lași 3 să meargă. Și să vedem cum a mers prețul. Bun. Prețul mers să vedem până în cât. Chiar sunt curios. Știu că la un moment dat au luat un jos, că am luat acest trade. Dar da, dacă erați atenți, vedem că prețul a ajuns și la 1 la 24. Atât de ușor este tradingul. Tot ce trebuie să știți, să implementați câteva strategii super simple. Pur și simplu acum am avut doar ne-am uitat după reacții pe un minut și am luat entry tot pe un minut. Aici vedem că prețul a avut foarte bună mișcare. Pur și simplu puneam break-even la 1 la 3, deja puneam break-even aici, vedem că am luat prețul destul de sus. Am așteptat pentru acel retracement în zona asta probabil. După ce am văzut că am spart zona asta, puneam break-even aici și tot așa. Uite, aici am văzut că am format high-ul ăsta, puneam break-even-ul în zona high-ul ăsta, în zona asta, puneam break-even-ul aici. Și vă dați seama că la fiecare 1 la 5 sau 1 la 10 sau 1 la 15 risk reward sau probabil la 1 la 20 era și închis trade în totalitate. Era un trade foarte bun, mai ales cu dacă aveați un pip stop loss înseamnă că aveați un lot size destul de ridicat, deci asta înseamnă o sumă de bănuți destul de importantă. Sper că ați înțeles mesajul meu și eu să fac mai multe videoclipuri pe acest subiect, pentru că este foarte important să aveți de la începutul zilei o analiză corectă sau măcar să aveți niște termeni reali și corecți, cum a fost acest termen, pentru că nu toată lumea știe că un order block rezistă doar la o reacție. Dacă are și a doua reacție, și sunt posibilități să aibă și a doua reacție, de exemplu când am avut această reacție să o ia direct în jos. S-ar putea, însă așa este de obicei. Un order block, vreau să știți, să rămâneți cu asta, rezistă doar la o reacție. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Îmi pare rău că probabil m-am încurcat, însă este destul de târziu. Am vrut să filmez oricum pentru că v-am promis și eu să promit că o să postez cât mai des. Să aveți o zi frumoasă și o săptămână cât mai profitabilă. Salut!